care este cel mai bun mic dejun pe care să-l iei și cum să nu te afectezi sănătatea. Astăzi vom vorbi despre dacă merită sau nu să luăm micul dejun dimineața și dacă luăm micul dejun, ce alimente ar trebui să mâncăm dimineața pentru a ne menține corpul sănătos, pentru a ne simți bine și pentru a avea multă energie pe tot parcursul zilei fără a ne simți obosiți. Urmăriți acest videoclip până la final, iar la final vă voi vorbi despre cele mai bune 3 obiceiuri pe care ar trebui să le faceți atunci când vă treziți. Așa că puneți un like și să începem! Haideți să răspundem la întrebarea, trebuie să luăm micul dejun dimineața? Pentru că mulți oameni atunci când se trezesc beau cafea, merg la serviciu și poate că mănâncă ceva doar mai aproape de prânz. Probabil că până la ora 12 și după un timp, mulți încep să se simtă obosiți și flămânzi când ajung acasă. Mănâncă la ora 8 sau 9 seara și merg la culcare. Așadar, haideți să ne dăm seama ce se întâmplă în corpul nostru atunci când ne trezim. În primul rând există un val de cortizol, un hormon care este responsabil pentru trezirea corpului nostru. Dar acest hormon este de asemenea un hormon al stresului. Atunci când luăm micul dejun dimineață, scade acest hormon. În al doilea rând, vezica noastră biliară este plină după noapte. În timpul nopții, în timp ce ficatul nostru lucrează, aceasta se umple cu aproximativ 250-300 de mililitri de bilă, iar această bilă trebuie să meargă undeva. În timpul micului dejun, vezica biliară se contractă, iar bila iese și digestia noastră continuă să funcționeze normal pe tot parcursul zilei. Cei care au urmărit videoclipurile mele despre ficat și vezica biliară știu că principala perioadă în care ficatul și vezica biliară sunt cele mai active este între orele 6 dimineață și 12. Prin urmare, dacă o persoană nu a luat micul dejun și vezica biliară este deja plină de la noapte, aceasta va continua să se umple până la ora 12 și în cele din urmă va fi forțată să se contracte din reflex și să elibereze bila sub presiune mare, ceea ce provoacă adesea disconfort. La nivelul stomacului, lipsa micului dejun poate provoca diverse probleme digestive, cum ar fi gastrită, inflamații, arsuri la stomac, gaze, balonare și perturbări ale microflorei intestinale, printre altele. Prin urmare, răspunsul la întrebarea dacă să luăm sau nu micul dejun este crucial și foarte important. În mod ideal, micul dejun ar trebui să fie consumat în termen de 2 ore de la trezire. Acest lucru se datorează faptului că oferă organismului energie pentru ziua respectivă și dă startul digestiei. Prin urmare, alimentele consumate ar trebui să fie dense în nutrienți și să fie sănătoase, oferind proteine, grăsimi, carbohidrați complexi și fibre. Exemple de astfel de alimente includ omletele cu legume și peștele, cum ar fi somonul. Fulgii de ovăz instant ar trebui evitați dimineață, deoarece sunt foarte procesați și nu conțin micronutrienți și vitamine esențiale. De asemenea, adăugarea de fructe sau de zahăr în fulgii de ovăz crește nivelul de insulină din organism. În mod similar, cerealele instante conțin niveluri ridicate de carbohidrați care cresc nivelul de insulină și nu oferă beneficiile necesare pentru vezica biliară. În cele din urmă, alimentele care conțin gluten, cum ar fi croasantele, pâinea și produsele din carne procesată, cum ar fi cârnații și hotdog-urile, nu ar trebui consumate la micul dejun. Adică încercăm să alegem alimente sănătoase care pot fi făcute foarte gustoase și sațioase, conținând în același timp o cantitate mare de micronutrienți pentru organismul nostru. O altă greșeală foarte frecventă pe care mulți oameni o fac dimineață este consumul de cafea pe stomacul gol. Acest lucru înseamnă să te trezești și să bei cafea înainte de a merge la serviciu, lucru pe care mulți dintre prietenii mei îl fac. Ei spun că este normal, că vor cafea, că nu se pot trezi fără ea. În realitate, este doar un obicei. Acesta duce la turburări în timp, cum ar fi funcția normală a stomacului și funcția intestinală normală, deoarece cafeaua pe stomacul gol ne irită foarte puternic tractul digestiv și de asemenea provoacă o creștere a adrenalinei. Dimineață, cortizolul nostru este deja foarte ridicat. În consecință, persoanele care beau cafea imediat pe stomacul gol provoacă foarte des formarea hipertensiunii arteriale. Iar în timp, acest obicei poate deveni un factor declanșator al bolilor hipertensive. În general, recomandarea mea este de a bea apă plată după micul dejun, nu cafea sau ceai. În plus, ar trebui să se bea mai întâi o cantitate mică de apă, deoarece după ce mâncăm este important să avem acid gastric pentru a digera alimentele, în timp ce apa și lichidele pe care le bem îl diluează, înrăutățind digestia. Prin urmare, în primele 30 de minute este mai bine să nu bei apă sau să bei o cantitate foarte mică de apă plată. Ceaiul și cafea au consumate imediat după masă, datorită conținutului ridicat de
taninuri interferează cu absorpția micronutrienților. În general, noi mâncăm pentru a obține microelemente, dar apoi bem ceai sau cafea și nu le primim. Prin urmare, este important să ne dezvoltăm obiceiul de a bea ceai sau cafea, de exemplu la 2 ore după ce am mâncat, și să bem o jumătate de ceașcă de apă la temperatura camerei împreună cu aceasta, pentru ca organismul nostru să obțină efectul maxim de la cafea și răul minim. Când vine vorba de sucuri proaspete, este mai bine să le preparăm din legume verzi și fructe de pădure, de exemplu folosind țelenă și pătrunjel pentru un smoothie și adăugând câteva fructe de pădure. Cu toate acestea, sucurile proaspete nu sunt foarte benefice pentru organismul nostru, deoarece conțin o cantitate mare de fructoză, care crește glucoza și insulina în corpul nostru. Ceea ce nu este chiar de dorit. Pentru a face un pahar de suc proaspăt avem nevoie de 4 sau 5 portocale, ceea ce reprezintă un impact semnificativ și puternic al glucozei și insulinei asupra organismului nostru. În general, este bine să adăugăm dimineața alimente mai dense, cum ar fi carnea sau peștele, care vor rămâne mai mult timp în stomacul nostru și vor stimula eliberarea unei cantități mai mari de bilă din vezica biliară. Vezica biliară poate elibera doar 25-30 de ml de bilă pe rând, dar dacă alimentele sunt mai dense, aceasta va continua să se contracte și să elibereze bilă pe o perioadă mai lungă de timp, stimulând eliberarea de bilă nouă. În cele din urmă, așa cum am promis, vă voi vorbi acum despre 3 obiceiuri foarte importante care vor promova sănătatea în corpul dumneavoastră. Așadar, iată 3 obiceiuri. Vă treziți, deschideți ochii, ridicați mâinile și picioarele și scuturați-le. În acest fel, vă activați sistemul circulator și limfatic. Fă acest exercițiu timp de 25-30 de secunde doar o singură dată și îți vei îmbunătăți eliberarea de cortizol, ceea ce înseamnă că te vei trezi mai repede și vei stimula fluxul sangvin. Al doilea obicei este foarte benefic pentru sănătatea noastră. Zâmbiți și faceți acest lucru. Pregătiri interioare pentru o zi bună. În consecință, o atitudine pozitivă bună formează funcționarea corectă a sistemului nostru hormonal și a altor organe. Al treilea obicei este să bei unul sau două pahare de apă caldă. Este foarte important ca apa să fie caldă, iar atunci când vă treziți și beți apă caldă, vă activați tractul digestiv. Când mâncați, tractul digestiv, vezica biliară și ficatul vor fi pregătite la maximum pentru a primi o cantitate mare de micronutrienți din alimente. Hei prieteni, cam atât pentru astăzi. Dacă v-a plăcut acest episod, puneți un like și distribuiți videoclipul cu prietenii și familia voastră. Pe curând!